Crăciun. Avem zăpadă la cota 900. Satul Poienița Voinii din comuna Unila.
DSP sau ce are? Wow, ce frumos. Gâlme de la furnici. Mușuroaie. Fiecare gâlmă e o colonie de furnici. Da. Ne, mă gândesc un pic. Da. Foarte frumos. Puteam să mai stăm până pe la 4. Era să pleci cu soarele frumos. Soare mai era. Uite și aici e față asta. La Săniuș. Vrei să încerci? Aș putea să, dar dacă ai trecut sau nu. Stai că mai vine un deal. Hai. Aici aproape de Ruda. Mă fi mai hotărât. Da. Îs. Uite dealul ăsta aici. Aici, da? Da. Dacă poți să o bagi, dar nu. Da, poți să bagi. Să nu stai chiar în drum.